Nu se poate să ajungi în Cracovia și să nu ai brusc sentimentul că ai nimerit în mijlocul unei povești superbe, cu aer regal. Și cam aceasta este senzația care te va însoți în toată zona orașului vechi. Odată ieșit din perimetrul acesta, însă, sentimentele se schimbă iarăși brusc și te năpădesc puternic realități istorice din cartierul evreiesc. Iar dacă pașii te poartă înapoi pe malul Vistulei, senzația de calm și frumos se instalează rapid. Categoric, orașul acesta e un adevărat carusel de emoții și experiențe turistice ce nu trebuie ratat. Cracovia a fost capitala Poloniei între anii 1038 și 1569, iar astăzi este al doilea oraș ca mărime și unul dintre cele mai vechi din Polonia. Se întinde de o parte și de alta a râului Vistula și a reprezentat de-a lungul timpului unul dintre cele mai de seamă centre culturale, academice și artistice ale țării. Totodată este unul dintre principalele centre economice ale Poloniei. Ce se poate vizita în Cracovia? Nu știu dacă se poate spune că există un punct principal de interes urmat de altele secundare. Mi se pare că toate au aceeași importanță și încărcătură istorică și emoțională. Ne începem vizita cu piața centrală, cea mai mare din Europa. Aceasta este înconjurată de clădiri istorice și impozante, care mai de care mai spectaculoase. Pare să fie prezidată de statuia lui Adam Mickiewicz, considerat cel mai romantic poet polonez. În spatele său se află impresionantele galerii de artă, construite în perioada Renașterii, ca centru important de negoți. La etaj se află expoziții de pictură și sculptură poloneză din secolul XIX, iar parterul mai păstrează încă amintirea comerțului făcut altădată prin prezența magazinelor cu suveniruri și diverse produse locale. Biserica Sfânta Maria este un important simbol al pieței centrale. Pe lângă arhitectura specială, biserica ascunde și o legendă, care explică diferența de nivel dintre cele două turnuri ale sale. Se spune că acestea au fost proiectate și ridicate de doi frați, ambii arhitecți. Însă, din invidie că turnul ridicat de el era mai mare decât al său, unul dintre arhitecți l-a ucis pe celălalt, apoi s-a sinucis. Turnul primăriei este singura parte a vechii primării din Cracovia, care a rămas în picioare după un incendiu devastator din secolul XIX. Se spune că sub acest turn se află niște beciuri care, cu ani în urmă, erau folosite drept camera de tortură. Piața centrală este foarte vie, în continuă mișcare și forfotă încă de la primele ore ale dimineții și până seara târziu. Momente în care totul se transformă într-un spectacol de lumini calde și blânde, iar în aer se simte voia bună a turiștilor și trecătorilor locali deopotrivă.
Orașul vechi, pe care n-ai cum să ratezi, se află în întregime în Patrimoniul Universal UNESCO. Pare să fie zona cea mai căutată de turiști și este mărginită de un parc generos, Parcul Plantii. Acesta înconjoară tot orașul vechi pe o distanță de 4 kilometri. Aici se află și Barbicanul, care este un tun de pază cilindric construit în jurul anului 1498. Iar intrarea în orașul vechi se face prin Poarta Sfântului Florian, construită în 1307. De aici, drumul te duce pe strada Florianska, locul unde au călcat pentru prima dată regii aleși la încoronarea din Catedrala Wawel. Totodată, poți reface drumul regal al încoronării, fie pe jos, admirând fiecare clădire în parte, fie din trăsura cu cai ce pare desprinsă din poveștile de pe vremuri. Castelul și Catedrala Wawel, ce par să vegheze întregul oraș din cel mai înalt punct al dealului Wawel, sunt de asemenea spectaculoase. Castelul a fost construit inițial în stil gotic, iar după ce a ajuns reședință regală, a fost transformat în stil renascentist, în timpul domniei lui Sigismund I. Simbol al orașului,
Acest monument al trecutului poporului polonez este o bijuterie cu o valoare istorică, artistică și culturală inestimabilă. Se poate vizita atât curtea castelului cât și interiorul, unde sunt găzduite mai multe expoziții temporare și permanente, cum ar fi încăperile oficiale de stat, comoara coroanei și armura, apartamentele regale, castelul pierdut, castelul reconstruit și așa mai departe. Noi am ales camerele oficiale și vi le arătăm și vouă. Catedrala Wawel este locul de încoronare al regilor Poloniei și totodată catedrala unde Papa Ioan Paul al II-lea a oferit prima liturghie în calitate de preot, în 1946. Tot aici este și locul unde se află mormintele regale ale eroilor polonezi, președinților și persoanele importante din istoria poloneză. Aici se pot vizita sarcofage și monumente ale regilor, altare și capele, precum și muzeul catedralei. Nu poți pleca de la castel fără să afli și legenda dragonului, care distrugea întregul ținut, devorând în principal fete tinere. Speriat de faptul că fiica sa, Wanda, ar putea cădea prada acestui dragon, regele Cracus a promis mâna fiicei sale, celui care va învinge dragonul. Până la urmă, acesta a fost răpus de un tânăr din popor, pe nume Scuba, care l-a ademenit pe dragon să mănânce un miel umplut cu sulf. Având arsuri puternice după masă, dragonul a coborât la râu să-și astâmpere setea și a băut jumătate din râul Vistula, fapt care i-a adus apoi sfârșitul. Iar tinerii au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Cartierul Kazimierz, fondat de Kazimir cel Mare în 1335, a fost cândva un cartier independent, cu primărie și administrație proprie. Mai târziu, a devenit cartierul unde au fost alungați evreii în timpul războiului. Astăzi este un cartier ca oricare altul, al cărui punct principal de atracție este dat de vechea sinagogă. Bineînțeles că există și câteva monumente ridicate în memoria evreilor pentru ca istoria să rămână vie. În acest cartier, regizorul Steven Spielberg a filmat în 1993 celebrul său film Lista lui Schindler. Ce trebuie neapărat să mai încerci? Preparatele tradiționale poloneze. De exemplu, nu se poate să ocolești pierogii, colțunașii polonezi umpluți cu tot felul de umpluturi delicioase,
indiferent că sunt sărate sau dulci. Bucătăria tradițională abundă în carne și rădăcinoase, toate gătite foarte bine. Dragii mei, acesta a fost materialul meu despre un city break în Cracovia. Eu sper că v-a plăcut ce ați văzut și că ați reușit să vă convingeți că merită vizitat. Acum vă spun la revedere și vă aștept cu drag în vlogul următor. Urmăriți-mă și activați-vă notificările pentru a fi la curent cu postările mele în timp real. Toate cele bune și ne auzim curând!